colaj poetic. Poezii de Pinte Carmen, Marin Rada, Mirela Cocheci, Marieta Coman, Georgiana Ștefania Ciomaga. Melancolia lumii. Pinte Carmen. Privirea încade pe albul de afară, sub ploapă ascult un mugur cum suspină. Amurgul tăcut prin plete încoboară, umbre de îngeri luminează în surdină. Mă înec cu murmuri, respir tristețe. Să lăsuiește eternitatea în mine. Ascult cum ticăie ceasul a blândețe. Iubirea o păstrez sub bolțile seminii. Simt verdele cum se deșteaptă în izuri, când pâlpie a primăvară înceapă. Prefac melancolia lumii în imuri. Oriunde mâna întind, tu mă împacă. Abia acum. Marin Rada. Abia acum încep să te apropii, să-mi fie dor de tine în poeme. Când simt că voi pleca așa deodată, cum pleacă primăvara prea devreme. Abia acum încep să văd în tine un cântec vechi cântat mai de demult. Cândva când ne plimbam prin parc, știi bine, și nu simțeam nici ploaie și nici vânt, și florile se legănau într-una și nu simțeam că tălbele ne dor. Treceam așa la braț ca întotdeauna și ne miram de frumusețea lor. Abia acum încep să te apropii, să-mi fie dor de tine în poeme. Când simt că voi pleca așa deodată, cum pleacă primăvara prea devreme. Din vatra satului. Mirela Cocheci. Din vatra ta ce-a mai rămas? Iarba crescută pe cărare, nu cântec, nu miros de floare. Vatră pustie fără glas, amurg de timp și de închinare, turla bisericii căzută, ruină fără lumânare. Apus
de liturghie mută. Sat trist și gol, icoana ta a înlemnit de nepăsare, trudit pământ, dulce chemare, uimit mă înclin și cer iertare, la vatra ta mai fac popas. Un sat din care a mai rămas iarba crescută pe cărare. Fulger. Marieta Coman. Nuanța fină a unei melodii divine se destramă în melancolii triste, călătorind prin spațiul prea îndepărtat dintre două inimi ce și-au pus sentimentele pe portativ. Luna a furat ziua și a păcălit soarele, iar cerul se despică ori de câte ori îl atinge un dor de iubire. Așa s-a născut fulgerul, ca un semnal strălucitor al unei iubiri, ce nu poate fi atinsă. A vețui. Georgiana Ștefania Ciumaga. Când golul intră în oase, nimic nu te mai doare. Poveștile rămase pe fundul de ulcioare se sparg mușcând cuvinte scrâșnite de undinde. În umbră de te-ntorci, nu-ți poți găsi privirea, cazi în genunchi, te rogi să întâmpini omenirea. Din leagănul de zbor, până să-ți spui că parcă a vețui un dor în lumea asta oarbă.